USR Hunedoara și Departamentul de Politici Publice al USR au organizat la Deva o dezbatere privind modul în care programul pentru tranziție justă poate contribui la diversificarea economiei județului și la reprofilarea lui. Antreprenorii sau cei care vor să înceapă o afacere au aflat concret cum se construiește un proiect eligibil, finanțabil prin programul pentru tranziție justă. Județul Hunedoara, știți și dumneavoastră, suferă transformări semnificative, transformări pe care trebuie să încercăm să le depășim, să le parcurgem cât mai ușor cu putință și hunedorenii să le înțeleagă și să găsească calea de a depăși dificultățile. Județul Hunedoara a avut o industrie puternică, a fost inima energetică a României, și acum, odată cu noile tehnologii, cu noile transformări, cu tranziția spre o energie verde, județul nostru trebuie să se schimbe și hunedorenii trebuie cumva să reușească să facă față acestor schimbări. Venim în întâmpinarea lor să le spunem că există șanse, că există potențial și noi vrem să le arătăm calea spre viitor. De mai bine de 2 ani de zile, USR, prin Departamentul de Politici Publice, a început o serie de ateliere care se petrec săptămânal și uneori online, alteori față în față, prin care încercăm să traducem bruxeleza în română, prin care încercăm să convingem oamenii că trebuie neapărat să ne folosim de banii aceștia. Ei sunt o oportunitate pentru dezvoltarea noastră, pentru dezvoltarea business-urilor noastre, dar și pentru dezvoltarea satelor și orașelor din România. Astăzi au participat foarte mulți oameni la acest eveniment. E clar că există interes în această zonă, deci ținem pumnii strânși și ne dorim ca cât mai mulți antreprenori să facă pasul sau viitori antreprenori să facă pasul și să atragă fonduri europene pentru propriile business-uri și implicit pentru dezvoltarea județului. Un atelier similar celui de la Deva a avut loc și la Petroșani.